Papanași foarte pufoși, plini de brânză și foarte gustoși. Serviți cu smântână și dulceață, sunt perfecți pentru orice ocazie. Haideți să-i pregătim împreună. Ca ingrediente vom avea nevoie de o jumătate de kilogram de brânză dulce de vaci, 2 ouă, 300 de grame de făină, 30 de grame de zahăr, 5 grame de bicarbonat de sodiu, extract de lămâie și extract de vanilie, puțină sare și bineînțeles că vom mai avea nevoie de smântână și de dulceață, aproximativ 200 de grame din fiecare. Vom începe această rețetă cu brânza dulce de vaci, pe care o punem într-un bol mai mare. Acesta este cel mai important ingredient. Pentru a obține niște papanași perfecți, aveți nevoie de brânză dulce bine stoarsă, grasă, ceva de felul acesta. Cu cât brânza este mai apoasă, cu atât veți avea nevoie de mai multă făină. Și punând prea multă făină, veți obține niște papanași care nu vor mai fi pufoși. Peste brânză voi adăuga cele 2 ouă, puțină sare pentru gust și la fel puțin zahăr pentru gust. Pentru aromă voi folosi extract de vanilie și de lămâie din gama Jamila Cuisine pe care le găsiți pe Jamila Shop. Ambele sunt naturale, acesta este un extract pur de vanilie, nu conține arome sintetice și este făcut prin macerarea păstăilor de vanilie, fiind foarte aromat. Voi pune aproximativ o lingură peste brânză și cam tot atât de extract de lămâie. Amestec foarte bine cu o lingură, iar în acest amestec voi adăuga făina și bicarbonatul. Voi începe să frământ cât să obțin un aluat. După ce am încorporat făina, cam așa va trebui să arate aluatul. Va fi în continuare destul de lipicios, dar asta este normal. Important este ca acum să nu mai adăugați deloc făină. Chiar dacă aveți un aluat mai moale decât acesta, nu mai adăugați deloc făină în aluat, ci folosiți-vă de făină doar că să modelați papanașii. În continuare, voi împărți aluatul în 6 bucăți egale. Dintr-o bucată de aluat, iau puțin pentru biluță și mă voi ajuta de puțină făină dacă se lipește prea rău, iar din aluatul rămas voi face un papanaș. Aplatizez puțin aluatul, pun puțină făină pe el, iar în mijloc voi face o gaură pe care o voi mări. Mă ajut de făină dacă este nevoie și cam așa va trebui să arate papanașul. Voi proceda în același fel și cu restul aluatului. Iau puțin aluat pentru biluță și voi modela papanașul. După ce am modelat toți papanașii, nu-mi rămâne decât să-i prăjesc. Papanașii se prăjesc neapărat în baie de ulei, uleiul să fie încălzit la foc mediu, iar în felul acesta papanașii se vor găti și la exterior, dar și la interior. Dacă îi prăjiți în ulei puțin, vor rămâne cruzi în interior. Focul trebuie să fie mediu spre mic și aveți grijă să se rumenească uniform. Nu-i grăbiți, ci lăsați-i să se prăjească bine. Întoarceți-i destul de des și lăsați-i cam 5 minute la prăjit. După aproximativ 5 minute de prăjire, papanașul este gata, așa că îl pot scoate și îl voi pune pe prosoape de hârtie. Voi scoate și biluța și voi continua să-i prăjesc pe toți. Prăjiți-i la foc mediu, întoarceți-i des și lăsați-i să se prăjească bine pe ambele părți, fără să se ardă. Am ajuns acum și la cea mai bună parte, decorarea papanașilor. Voi începe cu smântâna, pe care o voi pune deasupra. Puteți pune mai multă sau mai puțină după cum vă place. Urmează apoi dulceața, iar mie îmi place să folosesc la papanaș fie dulceață de vișine, fie dulceață de afine. Merge foarte bine și dulceața de fructe de pădure, dar în general să fie o dulceață dulce acrișoară. În mijloc voi pune biluța, peste ea mai pun puțină smântână și puțină dulceață. Nu e așa că arată minunat? În plus, se fac foarte ușor, sunt gustoși, pufoși și foarte aromați. Foarte important înainte să serviți papanași este să-i lăsați să se răcească pentru 5-10 minute. În felul acesta vor avea timp să se răcească, brânza din compoziție se va răci și ea și veți vedea cât de pufoși și cât de bine prăjiți sunt în interior. Puteți servi acești papanași cu orice fel de dulceață vă place vouă, dar merg foarte bine și cu cremă de ciocolată, fiind preferații copiilor. Sper din suflet să încercați și voi papanașii, să vă placă și nu uitați de like, share și comentariu. Mă ajută foarte mult. Mulțumesc!